Vai de mine, s-a muiat domnul Dragnea. L-a luat melancolia. Amintirile îl răscolesc, amintirile îl tăvălesc. Haideți, domnul Dragnea, fiți mai bărbat, domne, că dacă simt miros de lacrimi ăștia din PSD, știți cum fac? Vă atacă imediat să vă ia locul. Liviu Dragnea și-a amintit de prietenul Crin Antonescu. Ah, Crine! Unde ești tu, Crine? Poate fi prematur să vorbim din nou despre USL, dar n-ar fi exagerat. Astăzi, când am intrat cu toții în sala unde am semnat protocolul cu colegii de la ALDE, mai mulți colegi am simțit același lucru, și un sentiment pe care l-am trăit cu câțiva ani înainte, atunci când am construit USL-ul. L-am ascultat pe Crin Antonescu mai devreme la dumneavoastră la post și l-am ascultat cu nostalgie și vă pot spune că uneori parcă mi-e dor de PNL-ul lui Crin Antonescu, Eduard Helvig, Radu Stroie. Vai de mine, ce vremuri, nea Liviu, ce vremuri! Și matale erai mai tânăr, așa, mustăcioara mai neagră, nu chiar pana corbului, dar pe acolo. Hai să terminăm cu amintirile astea, nea Liviu, că o să ajung să ți se facă dor și de băse până la urmă, auzi? Crin Antonescu n-are nevoie să-i se întinde o mână. Crin Antonescu a fost, este și va rămâne una din personalitățile publice ale României, cu foarte multă substanță și cu foarte multă anvergură politică. Crin Antonescu, oricând, are ușa deschisă pentru colaborare cu noi și cred că și cu cei de la ALDE, dar nu vorbesc decât în dreptul nostru. A fost un om respectat, un om sprijinit, un om cu care noi ne simțeam bine. Gata, nea Liviu, vrei să ne faci să plângem aici la încurgerii mele, ce Dumnezeu! Domnul Antonescu, mai dați-i, domne, cât un telefon așa, din când în când, să-i mai ostoiți din dorul ăsta. Nu mănâncă, nu doarme, se perpelește de dorul lui matale. De fapt, Dragnea l-a luat pe Tăricianu doar așa, ca să miroasa liberal în casă, domne. Dar el la matale visează Crine... Sta să vedeți când îi se va face dor de Ponta. Mamă, să-l auzi. Aoleo, mâncaiași mingea de basket și jambierele. Unde-i Victoraș? Că ce bine ne-am înțeles noi. Ce frumos lucram noi împreună.